Dragii mei, vă mulțumesc în primul rând că ați achiziționat acest set creativ Tudora, prin care voi vă veți construi propria voastră benzinărie, un loc în care vă veți alimenta mașinuțele voastre și ale prietenilor voștri cu un carburant de calitate. După cum vedeți în set, veți găsi o foarfecă, un tub de lipici și colii listate, care pe fiecare coală fiind imprimată o componentă a benzinăriei tale. Aici este parte din clădirea stației de benzină, aici este a doua parte a stației de benzină. Aceasta este copertina benzinăriei tale. Aceștia vor fi stâlpii pe care va fi așezată copertina. Acestea sunt cele două pompe de carburant. Acesta este afișajul de prețuri, un totem se numește, pe care veți afișa prețurile pe care le practicați la benzinăria voastră. Aici aveți bonus un camionel, o cisternă, în care vă aprovizionați cu carburant. Aici aveți un SUV și un autoturism care vor alimenta la pompele de carburant, și aici aveți elemente, un semn de circulație, câteva personaje și elemente de vegetație, niște copăcei, niște tufișuri mai mari, mai mici. Așa, ce vă recomand eu, ca să nu aglomerați diorama, să alegeți 3 personaje din cele 6 care sunt imprimate aici pe filă, sau puteți face combinații de ei, puteți să-i puneți pe toți sau alegeți unul sau doar unul. Așa, în primul rând, și o să avem aici baza pe care vor lipi toate aceste componente decupate și asamblate în prealabil. Pentru a ne obișnui cu termenii pe care îi voi folosi eu în tutorialele video pe care le veți găsi accesând codul QR sau instrucțiunile scrise pe care le veți găsi în set, așa, în primul rând, vă recomand ca această bază, ea, vedeți, are o linie de îndoire ca să încapă în ambalaj, o preîndoire pe mijloc. Înainte începeți cu această operațiune pentru ca această bază să își păstreze planeitatea și să devină plană, astfel încât să nu aveți probleme când asamblați toată stația. Deci, când ați luat-o din set, ea va fi în această poziție, o desfaceți sau cu foarfeca, cu unul dintre mânerele foarfecii, apăsați ușor pe o parte, îndoiți, apoi îndoiți din nou în sens invers și apăsați ușor pe acea dungă de pe mijlocul ei și în acest mod, vedeți, se va așeza foarte frumos pe o suprafață plană, gen măsuță, și puteți să păstrați diorama asamblată într-o vitrină sau pe un sertar, pe o altă măsuță, unde doriți voi. Și acum o punem deoparte această bază. Ce mai vreau ca să vă obișnuiți cu termenii pe care eu îi voi folosi când vă arăt cum să montați această dioramă, să vă montați benzinăria voastră. Așa. Ea
Are niște benzi de lipire, cum sunt acestea de aici, le vedeți, astea albe. Și aceste dungi, eu voi folosi termenul de bandă de lipire pe care se aplică lipiciul. Veți vedea cum se îndoaie aceste componente și va fi totul în regulă. Vă va ajuta mult să înțelegeți ceea ce spun eu. La fel aici benzile de lipire, unele sunt colorate, care vedeți, pentru că se prinde bază pe spațiu verde, cum sunt în cazul vegetației sau a personajelor care vin lipite de postamentul de baza benzinăriei voastre. Bun, și acum vom trece în tutorialul următor. Veți vedea exact cum asamblăm, decupăm, lipim și construim propria noastră benzinărie. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici și vă aștept la următorul tutorial. Mulțumesc!